Oricum a fost un meci destul de bun. Păcat că cu echipierul meu m-a lăsat baltă. Get Rex Beach. Fii atent, mai scrie și asta. The youngest nigga rapping. Oh my god, oh my god. If I die, I'm a legend. Oh my god. Salut și bine am găsit la un nou episod de Minecraft Sky Giants, dar de data asta suntem pe un server non-premium, pe med.minecraft.romania.ro și aveți IP-ul în descriere dacă vă interesați. Și uite, ne-am întâlnit cu un abonat și asta e super șmecher. Și pe serverul ăsta am grad de YouTuber, bine, mai puțin pe, uite aici, nu se vede gradul și nici pe secțiunea de Sky Giants, pentru că nu ai nevoie de grad de YouTuber pe secțiunea de Sky Giants, dar așa am grad de YouTuber pe server și știți ce am uitat să fac? Știți ce am uitat să fac? Am uitat să pornesc muzica, ei. Ok, hai că pornesc acum muzica. Gata muzica. A pornit și începem în 10 secunde din câte vedem. Chiar sunt curios dacă aici sunt hackeri sau nu sunt hackeri, probabil sunt hackeri, nu știu. Hai că am început. Și avem echipe de câte doi? E pantalonași, probabil suntem echipe de câte doi, nu știu sigur, dar asta rămâne de văzut. Și uite aici o stăbiuță și o pâine, hai să luăm pâinea, bine am luat-o deja, dar eu am delay, de fapt nu, n-am delay, am zis eu așa. Hai să luăm și diamondul ăsta și nu știu, să-mi spuneți dacă vă place și pe non-premium, hai giant-ul, pentru că cred că e singurul server din România cu Sky Giants. Asta e destul de tare. Eu am grad pe el și asta e și mai tare. În fine, cred că trebuie să dau muzica mai tare, nu știu sigur, dar e ok și așa, nu? Probabil că e ok. E full diamond, deja cineva e full diamond, dar eu ce echipă sunt? Magenta. E, deci sunt cu tipul ăsta full diamond. Ceea ce e foarte bine, nu? Eu cel puțin așa cred și... Singura diferență e că aici nu-ți cresc asta, nu-ți crește goldul. Gen, pe Sky Giants pe premium, îți crește goldul și dacă stai pe loc. Aici trebuie doar să omori pe cineva sau să iei blocuri de gold. În rest, nu-ți crește goldul și uite un târnăcop care tocmai a căzut. Care mi era de folos. Uite, ce darnic e tipul ăsta. Dino. Hai să mergem să ne dea chest plate de diamond. A, uite-l mă că e full diamond. Nu știu. Ok, hai să mai iau și niște buți. N-am voie de aici sau e buguită chestia asta? Bine, aparent chestia aia e buguită. Eu n-am buți, stai să-mi iau buți înapoi. Gata, e mai ok așa cu buți din ăștia decât deloc, decât fără. Și hai să facem parcuriano. Bă, dar asta e nașpa, că nu funcționează. Ah, ok, cred că ăla are hack la cum l-a aruncat pe cu echiperul meu. Ah, și știți ce am mai observat? Uite o sabie de diamond. Că nici levelul nu mi s-a pus, aparent. Dacă ați văzut și voi, dar nu mi s-a pus levelul. Cred că e de la server, în fine, deci este oricum un beta și mai au de lucrat băieții la Sky Giants, dar e un server destul de decent. Și uite, gen, e aproximativ ca pe Hive, doar că uite, ăsta giantul nu sare și mai sunt mici chestii diferite, gen... Acum eram mort de la Giant, dar văd că Giant-ul nu prea sare. Și le-am dat destul de mult damage, gen, le-am dat jumate. Ok, te respawnezi într-o secundă. Așa, chestia asta e diferită. Ok, stai că mi-e frică să fac parcurul ăsta, uite așa, perfect. Și vine cineva la noi, aparent vine tipul ăsta. Doro. Nu știu dacă avea hack sau nu, dar ați văzut că... Dădea cam de la 5 blocuri, nu știu dacă ați văzut. Sau poate mi-a prins doar un combo. A, uite că te respawnezi în 3, 2, 1 o secundă și sper să nu vină tipul ăla care stă acolo. Dobro.
Nici nu mai știu cum îl chema pe tip. Dar e ok și așa, hopa. Și ăsta nu e cu mine. A, ok, nice hack. Dar nu știu cum se cheamă hack-ul ăsta, în care nu-și ia damage. Și n-am ce să-i fac. Manga, mi-am dat sabia jos. Dar vine ăla. Nu mai vine, poate nu mai vine. Că eu n-am ce să-i fac. Că eu nu pot să-i dau damage, pur și simplu, este un hack sau ceva, l-am mai văzut și pe Hypixel. Cred. Și uitați. Oh my god. Dar ăsta are hack, nu, sau n-are? În fine, nu știu. Uite aici. Da, n-am ce să-i fac, frate. Pur și simplu, nu-și ia damage. Și am mai pățit eu asta într-un episod. Cineva nu-și lua damage. Ăsta are hack, mă. Ăsta are hack, dar îl bagă așa din când în când să nu se vadă că are hack. Da, asta e destul de nașpa. Credeam că nu o să fie hacker, dar aparent sunt hacker și aici. E destul de ok. Bun, hai să merg. Bă, și n-am mai jucat SkyGiant singur de mult timp. E ciudat să joc SkyGiant singur. Hai pe gold. Puțin tel. Dar văd că aici nu atacă lumea, nu știu. Gen, nu prea vine lumea să atace alt giant. Cum e pe Hive, la Rush. E, și aici pot spama în continuu. Pentru că giantul nu sare. Dar cred că are mai multă viață, că dau la greu, frate. Deci, ia uite cât dau. Gen, pe Hive cred că deja avea jumate de viață. Dar mai avea jumate de viață. Și n-aș vrea că nu se pune levelul, că nu pot să enchantez. Oh my god, bă, dar cât damage le dau. Că le dau mult damage. 300, 296. Apare nu vine nimeni din gold. Oare se aude când își ia cineva? Eu sunt magenta. Singur. Ah, ok, deci poate bade unul singur. Ah, și uite, ăsta, Dobrotă, era cu hack-ul. Deci dacă îi bagi giant-ul, mare și el. Ok, hai că cred că le bagi giant-ul. 16, gata. Perfect. Și mai trebuie să mergem. Mai era un hacker. Mai era ăla care nu-și lua damage. Dar nu știu cum îl chema. Cum scrie acolo, mort. Ok. Deci mai trebuie să mergem pe magenta. Nu mai am. Macheroa a ieșit din match. Ok, și văd că lumea aici nu stă până la sfârșitul match-ului. Gen, eu sunt singur. Și ar trebui să merg pe ăștia din green. Pentru că ei au cea mai multă viață. Okay, și nu știu unde sunt oamenii. Bă, măcar, ai, eu sunt magenta, mi-am luat și eu damage, oh my god. Credeam că nu mi-a luat damage. Dar mi-am luat și eu damage. Ah, deci nu se aude, frate, când îți iei damage. Ok, bine de știut asta, că nu se aude când îți iei damage. După merg pe blue singur. Dacă mai apuc să merg pe blue singur. Mai sunt eu cu mari YouTube. Mort. Perfect. Și cred că match-ul ăsta îl câștig de unul singur, dar mai e tipul ăla. Mi-e frică, pentru că s-ar putea să mă bată. Nu mai am hunger, perfect. Deci e super șmecher să nu mai... Eu mi-au damage. Da. Deci apare mor. Pentru că nu mai am hunger și eu mi-au damage. Și se vede că e în beta, nu e optimizat deloc SkyGiant. Adică e optimizat, dar nu prea. Ok, și... Na, sunt mort. Nu mai am hunger. Cu echipierul meu a plecat și eu am murit. Hai să, măcar să mă arunc așa. Poate fac la PvP, dar o să mă respawnez greu și cred că mi-o moară giant-ul până mă respawnez eu. 3, 2, 1 și s-ar putea și să aibă hack. Nu e de mirare dacă ar avea hack. Neau. Am bădat, poți să-l. Deci aici e de mirare când nu are hack. Hai, batem giant-ul. Hai mă, nici nu mai știu pe unde să iau. Ok, giantul meu e ca și mort, dar nu-i nimic.
Dacă eu acum m-aș duce și nu aș muri. Dar oricum giantul meu mai are două hituri, n-am ce să fie. N-am ce să-i fac tipului. Ok, dar dacă îl arunc acum. Perfect. Nu mă duc pe giantul lui acum. Ar fi o șmecherie. Ia, are l-o mor până... No, nu cred că l-o mor până... Cred că ajunge el și mi-l omoară. Fii atent că el ajunge și omoară giantul meu. Nu, dacă avea șarmesc, poate avem noroc, dar fiți atenți că el ajunge înaintea mea și mi-l omoară, că eu mai am puțin damage. Deci cred că trebuia să-l omor pe el. Doar dacă am noroc și cade. Dar nu am eu norocul ăsta. Na. Oricum a fost un meci destul de bun. Păcat că cu echiperul meu m-a lăsat baltă. Get wrecked, bitch. Fii atent. Mai scrie și asta. Da, deci aici dacă văd ăștia că ai grad de YouTuber, nu că își bat joc de tine. Da, gen eu am intrat pe Skype PvP cu gradul de YouTuber și ăștia sunt ofticoși, frate, pentru că eu pot zbura și ei nu pot zbura. Și zic că mă folosesc de asta și e destul de nașpa. Oricum, nu mai încerc să mă joc al meci pentru că sincer, cu părere sinceră, nu-mi place. Dar dacă nu ai cont premium, este o soluție destul de șmecheră, dar mie, sincer, nu-mi place varianta asta, e în beta. Eu apreciez serverul pentru chestia asta că au băgat Sky Giants, dar nu se compară cu HiveMC. În fine, eu am fost Alex, nu uita să te abonezi dacă nu ai făcut-o, să dai like acest video, doamne mă bate româna, să dai like acestui video, bye bye.